Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face pâine cu cartofi. Pentru aceasta vom folosi 700 de grame de cartofi galbeni, fierți în coajă, apoi decojiți și dați prin răzătoarea cu găuri mici. 650 de grame de făină, plus încă 100 de grame pentru lucrat aluatul, 220 de ml de apă caldă, 3 linguri cu ulei de măsline, 3 lingurițe cu sare, o linguriță cu zahăr și 7 grame de drojdie uscată. Începem prin activarea drojdiei, pe care o punem într-un castron. Peste ea punem zahărul, o lingură cu făină, amestecăm cu un tel sau cu o lingură, apoi punem puțină apă, cam 2 linguri, 3, și amestecăm. O lăsăm la loc călduț până își dublează volumul. Drojdia s-a activat. Acum punem făina într-un bol mai încăpător. Peste făină adăugăm cartofii și amestecăm. Apoi adăugăm drojdia. Amestecăm puțin. Și apoi punem sarea. Începem să frământăm cu mâna, adăugând câte puțină apă. Punem aluatul pe blatul de lucru pentru a-l putea frământa mai ușor. Când am terminat de încorporat toată făina, începem să adăugăm câte puțin ulei și continuăm frământarea. Am frământat aluatul 15 minute, este încă lipicios, îl lăsăm așa, îl punem într-un bol, acoperim cu folie alimentară și îl lăsăm o oră la loc călduț pentru a se dospi. După o oră aluatul a crescut, îndepărtăm folia, presărăm blatul de lucru cu puțină făină și răsturnăm aluatul. Mai punem puțină făină pe el și îl împărțim în două părți egale, pentru că vom face două pâini. Luăm prima bucată, o întindem puțin . Și o
o rulăm. În felul acesta am format o pâine. O facem și pe următoarea. Am aici două tăvi pe care le-am tapetat cu hârtie de cop. Luăm aluatul și îl punem în tavă. Și pe celălalt la fel. Acoperim tăvile cu un șervet de bucătărie și lăsăm să se dostească pentru o oră. După o oră aluatul a crescut, așa că luăm tăvile și le băgăm la cuptorul preîncălzit la 190 de grade. După 40 de minute, pâinea s-a rumenit frumos, așa că o vom scoate de la cuptor. Așa fierbinte o răsturnăm pe un grătar. O lăsăm să se răcească complet, apoi o putem felia. Vă mulțumesc că ați urmărit acest videoclip alături de mine. Dacă v-a plăcut și doriți să descoperiți mai multe preparate delicioase, vă invit să vă abonați la canalul meu. Pentru mai multe idei de gătit și rețete inedite, ne revedem curând. Vă doresc o zi plină de bunătăți și inspirație culinară!